Bun venit la Dialoguri Sigure, podcastul PsiLife și Radio Cluj. Sunt Adela Moldovan, psihoterapeut, formator Imago și autor. Te invit la conversații curajoase despre subiecte dificile. Dialoguri Sigure e locul unde diferențele nu ne despart, ci ne aduc la aceeași masă. În acest episod, dialoghez cu Bogdan Roșca-Zasmencu, jurnalist și managerul Radio Cluj, și Paul Bercea, consultant și trainer cu experiență în consilierea liderilor din diverse domenii. Vorbim despre ce pot face liderii pentru a construi și menține un mediu de muncă în care atât starea de bine, cât și performanța să fie prezente. Hai cu noi în Dialoguri Sigure! Paul, Bogdan, mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Ne propunem să dialogăm astăzi despre leadership, despre lideri, despre ceea ce tradițional numim șeful unui grup de lucru și modul în care liderii pot influența mediul relațional dintre oameni. Mediul de muncă este foarte important pentru noi toți și știm din ultimii ani, din studiile, din măsurătorile de opinie ale celor care lucrează în diverse domenii, cât de important este mediul. Să avem un mediu armonios, să ne simțim bine, să ne placă, să ne prezentăm la locul de muncă, să simțim că avem cu cine lucra, că există competență în echipa în care ne străduim să construim ceva, să simțim că există respect, că avem aceleași valori. Cât de important este liderul pentru aceste obiective? Paul. Uite, când mă gândesc la lider, nu pot să nu mă gândesc la drumul meu în carieră, nu pot să nu mă gândesc la câteva persoane pe care le-am întâlnit care m-au ajutat să devin liderul care sunt astăzi. La ce mă refer? Îmi amintesc, de exemplu, ca și angajat, cum am întâlnit pe primul manager din cariera mea, care m-a ghidat cum să-mi fac treaba foarte, foarte bine. Deci acel ghidaj, acea îndrumare m-a ajutat să știu, mi-a dat claritatea să știu, într-o anumită situație trebuie să fac A, B și C pentru a ajunge la rezultatul scontat și asta înseamnă că am fost în stare să performez exact cum își dorea managerul meu. Și mi-am amintesc de acel manager. Apoi, când am... Paul aici, și vreau să subliniez această idee, este că managerul sau liderul crește, se formează în timp cu ghidajul adesea al altui manager, al altui lider bun și că poate e important să ne uităm la asta mai întâi, cum crește un lider, cum se formează el și poate cât de greu este acest rol de leadership, nu, Bogdan? Da, cu siguranță, până la urmă, trebuie să înveți anumite lucruri pentru a conduce o echipă și e important de unde le înveți. Ceea ce cred că nu trebuie omis este faptul că acel lider trebuie să cunoască domeniul în care va activa, nu? Adică dacă ne gândim așa foarte pe scurt la un șef de echipă în construcții, cu siguranță el va trebui să cunoască toate manevrele, toate procedurile, tot ceea ce trebuie să facă colegii săi de echipă ca să ducă lucrarea la bun sfârșit. Cred că în toate domeniile contează foarte mult acest lucru, de unde primești informația dacă cei care te învață cunosc la rândul lor meseria respectivă sau școlile pe care le faci. Să-ți cunoști bine meseria în așa fel încât una din valorile importante ale tale și ale grupului să fie aceasta că cei cu care lucrezi știu că pot să vină la tine, să te întrebe și au încredere în competența și sfaturile tale. Aici voi, ca și psihologi, cu siguranță știți mai bine faptul că oamenii nu au încredere într-un șef care nu știe meserie. Adică... Este foarte important, dar mai este ceva foarte important. Dincolo de a ști și a avea aceste informații, contează de foarte multe ori și cum le comunicăm. Și avem situații uneori și eu lucrez în echipe cu oameni foarte profesioniști, foarte buni tehnic pe domeniul lor, însă care au dificultăți de comunicare și uneori acea competență se pierde și când nu avem încă ceva ce adesea în limbajul acesta de specialitate corporatist spunem soft skills, adică abilități care țin de aspectele acestea umane, competența este percepută uneori ca aroganță. Și de acord. Poate fi o dificultate în a prelua sfaturile unei persoane care
pare că e undeva pe un piedestal și nu ajungem la ea. Stilul de comunicare contează foarte mult. De ce? Putem să avem un stil de comunicare foarte direct în care eu îți spun ție ce să faci, când să faci și cum să faci. Dacă eu ca și lider fac lucrul acesta, atunci înseamnă că tu trebuie să lucrezi doar la pasul care îl spun eu, tu n-ai niciun fel de libertate. Și atunci eu lucrez, este expresia working with or working to. Eu lucrez, sau tu lucrezi ceea ce îți spun eu, nu lucrăm împreună. Și aici e conceptul acela de haideți să vedem cum putem să lucrăm împreună ca să putem să aducem la acele rezultate. Să dau un exemplu din experiența mea. Îmi amintesc când am preluat un rol de lider, de manager, în care am venit cu foarte multe idei și îi spuneam șefei mele, aș dori să fac acest lucru și acest lucru și acest lucru. I-am dat foarte multe idei și mi-a zis, Paul, încearcă-le, dacă cumva iese bine, absolut excepțional, foarte bine, schimbăm cultura în organizație, facem foarte multe lucruri inovative. Ce mi-a spus iară, care m-a ajutat foarte mult, dacă cumva nu merg bine, a zis, eu sunt prima care vreau să știu ca să pot să te susțin cum să nu pice totul pe tine. Pe mine m-a format, acest exemplu m-a format ca și manager, ca și lider. De ce? Mi-a dat încrederea să încerc, deci mi-a dat încrederea să vreau să fac mai mult, să aspir, dar am și știut că în spatele meu e cineva care mă va ajuta, mă va susține, nu va zice doar, Paul a greșit. Nu. Dacă n-a ieșit ceva bine, ne uităm la cum putem să redobândim încrederea noi ca să mergem mai departe, să facem acele schimbări. E important să punctăm și momentele de greșeală și dificultățile și să extragem de aici lecții de învățare. Lecții de învățare cu care să îmbunătățim performanța întregii echipe. Care e aici uneori dificultatea, Bogdan, atunci când gestionăm o echipă mare și atunci când poate nu suntem într-un domeniu în care suntem mai degrabă antreprenori și eu iau toate deciziile care țin de obiectivele mele, cum e într-o echipă mare Prima chestiune e chiar aceasta a comunicării. Eu constat că noi suntem o țară care avem mari probleme de comunicare. De câte ori există vreo problemă mare, întotdeauna cumva se ajunge la comunicare. Că n-am știut să învățăm pe cei tineri care au fost, nu știu, relele perioadei comuniste. Că n-am știut să transmitem, nu știu, problema comunicării. Cred că, în primul rând, trebuie să vorbim despre sinceritate, apoi despre o disponibilitate la comunicare și din partea managerului sau a liderului, dar și din partea angajatului. Dacă de criticile, să spunem, constructive, care ne pot duce să obținem un rezultat mai bun, sunt văzute ca un atac personal de către un subordonat, atunci deja avem o mare problemă. De cele mai multe ori, eu nu cred că lucrul acesta stă exclusiv în mâna liderului. Adică poți să comunici foarte mult cu un angajat, dar dacă respectiva persoană e de o anumită, hai să zicem, are un anumit profil psihologic, la un moment dat ai făcut tot ce s-a putut și nu ai unde să o duci mai departe. Dar cheia este comunicarea. Ceea ce descrii tu aici foarte frumos, Bogdan, este exact mediul de siguranță, care, într-adevăr, nu depinde doar de mine, nici doar de tine, nici doar de Paul, ci de ceea ce punem fiecare dintre noi aici, așa. Ca și cum ne-am pune acum, așa am face un aluat. Și fiecare pune ba făină, ba sare și trebuie să ne uităm un picuț fiecare unul la celălalt și la rezultatul care iasă altfel, vom face un aluat care fie nu se încheagă și nu dospește, fie un aluat care este mult prea tare și nu să iasă pâinea bună și gustoasă pe care ne dorim. Mai e o chestiune care trebuie subliniată, zic eu, dincolo de această comunicare și de un feedback pozitiv, negativ, care trebuie să-l dai, există și așa numita responsabilitate pe care o văd. Până la urmă, pâinea de care vorbești tu este responsabilitatea managerului. Deci el trebuie să livreze în numele echipei respectiva pâine. Și atunci, faptul că el răspunde de produsul respectiv trebuie înțeles, cred că și la nivelul comunicării între un șef și salariați. De ce șeful comunică anumite lucruri, de ce are anumite pretenții? Pentru că el răspunde de produsul final. Și din ce în ce mai mult, liderul sau managerul unui grup, chiar dacă ar vrea, nu poate să facă doar el această pâine.
Și am putea eu, ca lider, manifesta responsabilitatea pentru rezultatul pe care îl livrez, eu am nevoie și de responsabilitatea pe care și-o asumă cei din jurul meu și în jurul acestui obiectiv pe care îl avem, pentru că asta ne dă specificul relațiilor de la locul de muncă, avem un astfel de obiectiv, avem o pâine pe care încercăm să o coacem cu toții, să o vindem și din care să trăim. E nevoie de acest mediu de siguranță în care să putem să fim, exact așa cum spuneai tu, Bogdan, sinceri. Dacă mă tem să-ți spun adevărul, mă tem de consecințe sau mă tem de ce se va întâmpla, nu o să fiu sincer. Să ne asumăm răspunderea, ca să pot să-mi asum răspunderea, am nevoie și eu să mă consider o persoană competentă și să am încredere în mine. Am nevoie și să am încredere că pot greși și să vin la tine, cum spuneai tu mai devreme. Este ok să greșesc. Da. Și că este ok să greșesc și adesea nu doar că e firesc să greșim, e absolut esențial într-un proces de învățare, când vorbim de competențe foarte specializate, nu avem cum să evităm greșeala. Și de foarte multe ori, poate ceea ce percepem adesea dintr-un rol de lider ca lipsă de responsabilitate, vine tocmai pe încercarea de a evita greșeala. Și ca să nu greșesc, stau deoparte, fac puțin, nu mi-asum, nu decid, aștept să decizi tu liderul, te întreb pe tine managerul și eu aștept doar să-mi spui exact ce să execut și cum să fac, pentru că mă tem că greșesc. Unde este asta sănătos și ce putem face noi ca lideri să încurajăm, cât putem încuraja greșeala și unde e periculoasă greșeala? De foarte bună întrebare. Hai să ne uităm din perspectiva unui cuvânt pe care l-am menționat, percepția în relația manager-angajat, dar și comportamentele pe care noi le facem în această relație. De ce? Mi-amintesc că George Cochlizer spunea foarte, foarte frumos într-o carte care se numește Îndrăznește să aspiri, îndrăznește să faci lucruri care sunt poate inimaginabile în momentul respectiv și ce în felul următor. În acea relație, fiecare ne formăm percepție față de celălalt. Da? Și atunci, în acea relație, eu ce văd în celălalt? Văd lumina sau umbra? Dacă eu văd lumina în Bogdan, de exemplu, înseamnă că atunci când suntem împreună, vom cățăra cei munți înalți, vom face lucruri minunate. Dacă eu văd în Bogdan umbra, ce înseamnă? Bogdan mă va critica, Bogdan îmi va scoate în evidență doar lucrurile care nu le-am făcut sau care trebuie să fac mult mai bine. Deci asta e percepția pe care o formăm în cele câteva secunde sau chiar înainte să ne întâlnim, deja știu, așa se va comporta Bogdan față de mine. Percepția. Pe de altă parte, comportamentul. Ca și lider, cum răspund eu unei persoane care a făcut o greșeală, care face ceva, care este vulnerabilă, cum răspund eu? Și aici cele două opțiuni sunt: răspund într-un mod interesant sau interesat. E foarte, foarte importantă distinția. De ce? Toți avem cunoștințe, abilități, experiențe, ceea ce înseamnă că suntem interesanți pentru persoana din fața mea. Dar dacă rămân doar interesant în acea relație când adresăm o problemă, totul este despre mine, totul este în jurul meu, este plictisitor pentru persoana cealaltă care se vede nevăzută, nevalidată, neascultată. Și atunci Cochlizer zice în felul următor: cum fac această trecere de la a fi eu interesant, pentru că ca și manager am expertiză, am experiențe, știu să-i ghidez, știu să-i susțin să-și atingă potențialul, dar cât de ușor îmi este să mă duc înspre: Bogdan, tu ce crezi despre acest lucru? Care-i părerea ta legat de ce a cauzat această dificultate și ce crezi că putem să facem diferit pentru a ajunge la un rezultat diferit pe care îl vreau și eu, pe care îl vrei și tu? Niciun angajat nu vrea să greșească, nu vrea să fie criticat, nu vrea să nu-și facă treaba. Din câte am experimentat eu, toți vor să-și atingă potențialul. Ei își ating potențialul, dacă pot să fac această tranziție, sunt eu interesant, dar mă și interesează părerea ta. Și atunci asta ar fi o abordare sănătoasă, ca să putem într-adevăr să îi dăm acelei persoane posibilitatea să fie vulnerabilă, să zică: da, am avut o zi proastă. Nu știu cum să fac lucrul ăsta, pentru că dacă zbun, nu știu, este o cerere de ajutor. Ajută-mă, ghidează-mă. Câteodată trebuie managerul să fie rescuer-ul, să mă țină de mână, să-mi zică: facem asta. Dar dacă stăm prea mult în rolul respectiv, persoana din fața mea devine dependentă. Și atunci acum mergem de la a salva, mergem la a susține, sau chiar un cuvânt iară care nu se traduce în limba română, empower. Deci ce fac eu ca și manager să mă învăț? Zic eu, cum să le putem face transferul de încredere și putere. Așa, transferul de încredere și putere. Cât de ușor e să facem asta, Bogdan, tot așa, într-o instituție mare și într-un sistem poate sigur că, inert la schimbare? Acum, nu e neapărat inert, dar
trebuie să vedem, dacă vreți, the whole picture. În general, instituțiile se conduc după niște regulamente și legi. Da, avem, spre exemplu, avem codul muncii, care e valabil pentru toți, avem contracte colective de muncă, unele sunt mai ușurele, altele sunt mai grele pentru management, ca să zic așa, adică obligații care ies de acolo, și apoi cultura organizațională, adică ce se întâmplă înăuntru. Cred că uneori companiile private pot avea o elasticitate mai mare în a gestiona relația cu membrii unei echipe, pe când în companiile mai vechi, mai de stat, mai prăfuite, să spunem așa, cred că sunt întotdeauna unele lucruri cu care cumva trebuie să te obișnuiești. Nu știu să fie foarte ușor și uite, trăim o perioadă în care ne chinuim să facem o reformă administrativă. Aia presupune, ca să o zicem pe șleau, eliberarea unor posturi, reducerea costurilor cu salariile. Deja de ceva vreme nu se reușește acest lucru. De ce nu se reușește asta? Tocmai pentru că nu există niște instrumente foarte bune, niște bisturie foarte ascuțite cu care să faci lucrul ăsta. Și atunci te lupți cu un cadru legislativ. Dacă întrebați specialiști în dreptul muncii, o să zică că da, și acolo se poate lucra foarte mult și sunt aspecte confuze cu un anumit comportament al instanțelor față de problema asta a muncii. Întotdeauna să știți că salariatul are dreptate. Cu anumite, hai să zicem așa, lipsuri și ale conducătorilor în a gestiona problemele astea. Discutam ceva mai devreme despre evaluări. Nu poți să te duci să ceri desfacerea unui contract de muncă dacă tu ai evaluat un om 3 ani de zile la foarte bine și la excepțional. N-ai cum. Pentru că instanța îți va zice, dom'le, uite, negru pe alb, tu ai zis că acest angajat este bun. Și aici sunt niște lucruri care țin, dacă vrei, de o particularitate a fiecărui loc de muncă și a fiecărei instituții. Depinde cu ce și în aceste sisteme mari, cumva, când privim toată această imagine de ansamblu, poate fi copleșitoare și aici putem să avem de foarte multe ori sentimentul că nu putem schimba nimic sau cel puțin putem să conștientizăm că va necesita foarte mult timp schimbarea sau va fi lentă schimbarea. Sunt perfect de acord. De ce crezi că nu se poate elimina birocrația? Birocrația înseamnă multă hârtie, pe degeaba. Pentru că eliminarea birocrației în direct s-ar traduce prin dispariția unor posturi, a unor roluri într-un flux tehnologic sau de luarea unei decizii. Acolo lucrurile astea sunt ținute cu dinții. Adică lucrul ăsta, cum să zic, cine nu o recunoaște așa, cum să zic, nu cred că e sincer. Și dacă facem de aici un zoom in pe ceva ce ne poate fi mai aproape și mai la îndemână, dacă ne uităm poate nu la sistem, poate nu la ce putem să schimbăm într-un an, în 2, în 3, în 5. Sigur, sunt oameni care au astfel de forță de a schimba și sunt revoluționari, și să spunem. Și sperăm în bine, să schimbe în bine. În bine, sigur, uneori e discutabil și aici, mai sunt și cei care au toată această pornire și care produc uneori schimbări care nu sunt neapărat bune. Uneori schimbările sunt pur și simplu schimbări, lucrurile încep să se întâmple diferit, iar unii vom reacționa la asta și vom interpreta ca fiind ceva pozitiv, alții negativ, unii vom avea această viziune în care vom vedea niște plusuri și niște minusuri. Dar dacă ne gândim cumva la mediul relațional mai proxim unui lider, dacă ne gândim la grupul cu care un lider lucrează, de la care liderul își ia feedback, către care liderul oferă feedback în mod direct, și la mediul relațional pe care îl poate construi acest lider, cum putem noi, cât putem noi, ca lideri, să influențăm acest mediu relațional în care să avem și răspundere, și motivație și pornire spre a face și acel sentiment că putem greși, că putem învăța din asta și poate împreună să începem să credem la un moment dat mai mulți că putem să schimbăm lucrurile. Uite, foarte, foarte bună întrebare. Haideți să... Eu o pun așa într-o idee foarte, foarte practică. Dacă ar fi să ne uităm la paharul din fața mea, pot să mut paharul ăsta de aici? Pot, da? Dacă îmi fac un plan, dacă știu că vreau să lucrul ăsta, pot să-l mut. Pot să mut, de exemplu,
clădirea aceasta 10 metri mai încolo, nu pot. Vorbeai foarte frumos de aceste instituții mari care sunt prinse în acele mreje, să le zicem, în care simt că parcă nimic nu se schimbă sau și dacă schimbăm, durează 10 ani de zile. Pentru mine, întorcându-mă la paharul din fața mea, asta e ceea ce pot să schimb eu. Ziceai de la scală mai mică. Ideea mea de leadership este în felul următor. Atunci când avem un lider în față, când creștem un lider, trebuie să începem cu o întrebare care zic eu e simplă, dar răspunsul e foarte complex. Și întrebarea e în felul următor. Care este cel mai important lucru pentru mine ca și lider în rolul care îl fac acum și aici, adică care este viitorul pe care eu vreau să îl cresc sau viitorul către care mă uit înspre a deveni liderul care vreau să fiu. E foarte important. Nu am creat o întrebare asta. Este întrebarea lui Steve Ratcliffe în modelul lui de leadership, dar zice în felul următor. Dacă eu ca și lider îmi definesc acel viitor, deja sunt un pas mai departe către a realiza, a atinge acel viitor. Dacă rămân într-o organizație în care zic nu am viitor, nu pot să văd ceea ce vreau să fac, atunci o să mă plafonez, dar nici nu o să am așa un fel de o idee, o țintă, sau Maslow zicea acea nevoie de autodepășire. Da? Deci nu am. Prin definirea viitorului pot să fac lucrul ăsta. Întorcând la relația lider-angajat sau lider-membru al echipei, lider-echipa. John C. Maxwell vorbește de cele 5 nivele ale leadership-ului și în felul următor. O altă întrebare foarte bună de reflexie pentru toți liderii este în felul următor. De ce ar trebui cineva să mă urmeze pe mine? De ce ar trebui cineva să facă ceea ce spun eu că trebuie să facă? Pe de o parte, primul nivel este nivelul poziției. Ce înseamnă lucrul ăsta? Prin faptul că eu sunt Paul Bercea, manager, lider, am un membru al echipei, ei trebuie să facă ce spun eu, că eu sunt managerul. Pentru început e foarte bun startul și respectăm această ierarhie. Însă nu e suficient să fii manager ca să fii lider. Așa, și poate că e important să adresăm și diferența asta. Da, și atunci mergem în pasul următor. Pasul următor care este? Pasul următor este acel de permisiune sau de relații. Ce am făcut eu ca manager să construiesc o relație stabilă, sănătoasă, de încredere și atunci când omul face ce zic eu pentru că avem relația de încredere, suntem cu un pas mai departe să devenim lideri. Pasul 3 este producția. De ce? Pentru că împreună aducem rezultatele care sunt necesare pentru echipă, pentru companie. Pasul 4, care devine deja mult mai complex, dar acolo intervine miracolul leadership-ului. În pasul 4, acel om face ce spun eu. De ce? Pentru că l-am ajutat să se dezvolte pe o anumită arie care este importantă pentru ei. Și pasul 5, John C. Maxwell zice că foarte puțin lideri ating pasul ăsta, care este respectul. Oamenii mei fac ceea ce spun eu pentru că mă respectă, pentru că ce am făcut eu pentru organizație. Deci eu văd așa un traseu foarte, foarte interesant și foarte important de urmat, dar nu să rămân doar în pasul de jos în care fac ce spun eu pentru că eu sunt autoritar. Numit în funcție și autoritar, de același timp. Și atunci nu o să ajung acolo. Dacă cresc un pic pe aceste nivele, întăresc relația și atunci toți vom munci împreună, creând un viitor comun pe care știm că putem atinge împreună. Cred că dacă punem focusul, așa cum ziceai, cred că până la urmă relația dintre un șef, un manager și un lider, mai apoi și un angajat se bazează pe încredere, în primul rând, și pe comunicare. Dacă salariatul respectiv nu are încredere în deciziile tale, adică n-ai nicio legătură cu domeniul respectiv și scoți niște enormități pe gură sau prin deciziile tale, ai o foarte mare problemă. Și de acolo pleacă multe probleme. Și cred că mai e și o chestiune de empatie, în care încerci să-l înțelegi pe fiecare coleg cum este și cine este și ce este. Adică să știi lucruri care sunt, dacă vrei, dincolo de profesie. E bine să știi dacă anumiți colegi au diferite necazuri personale. Nu trebuie să dăm un exemplu aici, dar oamenii au necazuri. Sau dacă au anumite bucurii, sau că au alte reușite. Nu? Ce bucurie poate fi pentru un salariat, dau un exemplu așa, să intre copilul la facultate. Da? Lucrul ăsta, dacă tu îl știi și nu neapărat să-l exploatezi, dar validezi acest sentiment al lui, eu cred că se creează o legătură până la urmă, care nu e neapărat o legătură profesională, mai mult cred o legătură umană. Eu asta intuiesc, că nu am pregătirea voastră psihologică, dar cred că e o legătură umană care până la urmă permite, dacă vrei, lărgirea unui orizont al sincerității, al dialogului,
al unor confesiuni, dacă vrei, ce te pot ajuta chiar în a-l pune mai bine în valoare pe sariatul respectiv. Nu ai pregătirea psihologică, dar ai experiența și confirm foarte bine ceea ce ne arată și studiile, că despre asta este vorba, de fapt, despre aceste relații umane care în mediul profesional, da, ele se construiesc în jurul acestui obiectiv, în jurul profesiei noastre, în jurul obiectivelor generale și specifice pe care le avem. Cu cât avem relații umane mai bogate, cu cât simțim acea empatie, cu cât văd că îți pasă, cu atât pornim. Și aici cu atât pornim altfel înspre a ne îndeplini acele obiective și aici este de foarte multe ori diferența dintre manager și lider. Ceea ce spun oamenii, nu din cărți, nu pe chestionare, ci când te duci să vorbești cu oameni în diverse organizații, asta face diferența dintre un manager și un lider. Acest sentiment că îi pasă, care se transmite inclusiv în astfel de detalii personale, în faptul că țin minte că al tău copil se pregătea de admitere și aud știre la radio că s-au afișat rezultatele și admitere și mi-amintesc și te sun și zic: Bogdan, a intrat copilul tău la facultate, ce mai face? Sigur, ca lider poate, încercând să mențin relații personale cu 20, 30, 50, 70 de oameni, poate fi greu și uneori memoria de lucru nu-mi permite să țin minte atât de multe detalii despre toți. Dar în momentul în care adăugăm acel element de empatie, care înseamnă că îmi pasă, când adăugăm elementul numit emoție și ne dăm voie să fim umani la locul de muncă, acea emoție o să mă ajute să țin minte în diverse momente și să-mi amintesc câte ceva despre fiecare dintre cei 50 sau 70 de oameni, chiar dacă nu voi ști în atât de mare detaliu ca, desigur, relațiile semnificative din viața mea. Dar voi ține minte suficiente detalii și suficient de des încât să arăt celuilalt, văd și omul. Te văd și pe tine ca om, cu problemele tale personale când treci prin ceva dificil sau cu momentele tale în care celebrezi ceva. Nu te văd doar în acea perspectivă de interesat, cum spuneai tu, Paul, când te văd strict ca pe un executor al unei acțiuni de care am eu nevoie. Un asset, exact. Nu te văd doar într-o accepțiune foarte limitată, în care, în esență, ești un obiect uman pe care eu îl folosesc. Și contează obiectul, contează umanitatea pe care noi arătăm ca și lideri. De ce? Dacă ne gândim un pic la umanitate și empatie, dar două concepte foarte, foarte interesante și pe care liderii trebuie să le folosească. Despre empatie, trebuie să folosim, de exemplu, trebuie să știm totul despre angajatul nostru? Nu trebuie. Vom reuși să știm totul despre el sau ea? Nu vom reuși, pentru că și când trăim la aceeași casă, nu știm totul despre persoana de lângă noi câteodată. Dar ce se întâmplă când arătăm acel interes, acel care? Îmi pasă de ceea ce simți tu, îmi pasă de experiențele tale, atunci, dintr-o dată, conexiunea este mult mai importantă decât cuvintele. Da? Dr. Brené Brown spune asta foarte, foarte frumos. În acea situație în care o persoană trece printr-o dificultate, poate cele mai importante nu sunt cuvintele care le zic eu către persoana respectivă, ci conexiunea pe care o avem. Sunt aici dacă vrei să vorbești cu mine, chiar dacă nu ești pregătită, este ok. Eu sunt aici, poți să vii, ușa mea deschisă. Mi-amintesc o situație foarte, foarte așa, practică, dar și anecdotă, ca o anecdotă până la urmă. O colegă de-a mea îmi spune, o angajată de-a mea îmi spune, că o întreb, ce mai faci? Sunt bine. O să folosesc aici cuvântul în engleză, fine. De ce? Ca să vedem un pic relevanța acelui fine. Sunt bine, spune ea, hai să discutăm de lucruri despre job, de exemplu. Sunt bine, hai să trecem de la pasul de sentimente, să nu stăm pe sentimente. Comportamentul ei arăta că nu era bine. Am văzut lucrul ăsta. Am văzut de ce? Pentru că o cunoșteam, pentru că aveam acel interes în angajații pe care îi creșteam în echipa pe care o conduceam la momentul respectiv. Și atunci am zis, hai să mai încerc o dată. Cu siguranță ești bine. Și am spune, da, Paul, I am fine, sunt bine, hai să mergem mai departe. Răspunsul meu este felul următor, ca să creezi conexiunea. Observ că poate nu este totul așa cum trebuie să fie, sunt aici toată ziua, sunt aici și mâine, când vrei poți să vorbești cu mine, dacă nu ești pregătită să vorbești cu mine, vorbește cu un alt coleg sau cu altcineva. Punctul magic s-a întâmplat a doua zi dimineața, când a venit și mi-a zis în felul următor, de a ști viața personală. Zice, Paul, vreau să-mi cer scuze pentru comportamentul meu de ieri.
Ce s-a întâmplat ieri? Tocmai aflasem că sunt însărcinată cu al doilea copil, o sarcină total neplanificată, care ne-a dat viața familiei peste cap. Da? Și atunci iar mă întorc la empatie. Acea conexiune a fost mult mai importantă de cuvintele care au fost foarte, foarte limitate. Și aici zic că liderul are abilitatea de a cunoaște angajatul, dar și de a crea acel mediu sigur de relație în care se simtă ok. Dacă nu vreau să vorbesc acum, nu trebuie să vorbesc acum, dar când sunt pregătită, managerii ăștia aici. Am întâlnit oameni care spun în felul următor. Dacă avem această abordare, atunci unde rămâne performanța? Eu își răspunde iarăși foarte, foarte simplu. Dacă eu aș fi împins colega mea să mi se destăine în momentul respectiv, dacă eu aș fi împins-o să facă anumite lucruri, i-aș fi crescut performanța? Nu. Performanța era tot acolo. Și atunci conexiunea mă ajută ca într-adevăr pe viitor să lucrăm la ce învățăm din experiența noastră, ce pot face ca într-adevăr să fiu mult mai rezilient, foloseam cuvântul mai devreme, mult mai rezilient atunci când am o anumită dificultate, dar nu sunt singură, am tot timpul pe cineva lângă mine. Și asta eu zic că sămânța principală a liderului să poată să creeze relația de siguranță în care nu ești singură, sunt aici, vino să povestim, să discutăm. Și pe un astfel de mediu securizant, cred că putem aborda, Bogdan, atât ce facem împreună, cât și în sistemele mari, unde cu toții simțim greutatea, ceea ce nu putem schimba, cu toții simțim poate greutatea sau presiunea unor legi, regulamente, a unor cutume care merg din inerție și asupra cărora fiecare avem câte ceva de comentat. În momentul în care avem o conexiune umană, în momentul în care avem un mediu sigur, uneori putem să începem de la a ne plânge și uneori ne ajută să ne plângem de ceea ce nu putem schimba, ne dă așa o supapă pe care mai lăsăm din presiune, însă uneori pe discuții constructive în care ne plângem și îndrăznim într-un mediu de siguranță să împărtășim ceea ce nu e bine, ceea ce nu ne place, ceea ce nu ne convine, dar sigur din această ipostază în care ne gândim împreună oare ce am putea face, uneori pot să apară și mici revoluții care să ducă la schimbări. Cu siguranță. Eu cred că foarte mult într-o mantră foarte cunoscută și nu o să spun ceva ieșit din comun, fă ceea ce poți mai bine în locul în care ești. Cred că lucrul ăsta, până la urmă, contează pentru fiecare persoană. Că e lider, că e manager sau că e un salariat sau membru într-o echipă. Dacă tu te străduiești să faci cel mai bine ceea ce trebuie să faci, în condițiile date, cu aparatura dată, cu echipamentul, cu sculele, cu ce ai la dispoziție, atunci cred că lucrurile vor merge înainte. Pentru că vii cu un input pozitiv. Dacă, în schimb, vei veni și vei fi întotdeauna cu două picioare pe frână și la orice ți se spune, ți se sugerează, ești îndemnat, ești invitat să participi, să-ți aduci aport, tot timpul vei fi cu nu în brațe, deja, din nou, nu cred că este întotdeauna problema liderului. Cred că există și niște probleme care trec, dacă vrei, și într-o zonă, hai să spunem așa, a incompetenței de comunicare a celuilalt, uneori poate chiar și într-o zonă patologică. Și atunci când te confrunți cu astfel de lucruri, într-adevăr trebuie să ai genunchi foarte tari. De ce? Pentru că prima reacție pe care o ai este să te învinovățești. Ce n-am făcut eu ca acest coleg să reacționeze așa? Sau ce am făcut ca să reacționeze așa? Și de multe ori trebuie să știi, să-ți dai seama că tu personal ai făcut tot ce se putea din punctul tău de vedere și ai încercat toate variante, toate treptele despre care vorbeam mai devreme. Dar este un punct unde lucrul ăsta trebuie să oprească. De ce? Pentru sănătatea ta mentală. Da. Și ce mă bucur că ai spus asta, Bogdan, pentru că într-adevăr vedem asta de foarte multe ori și vedem lideri care ajung la burnout, vedem lideri dornici de schimbare și care în unele domenii care într-adevăr, unde obiectiv evaluând schimbarea este lentă, se critică excesiv, își propun obiective foarte ambițioase, dar care sunt un pic nerealiste. Da. Poate pentru că sunt luate în izolare, doar obiectivele mele, nu obiectivele echipei, care sunt colective. Adică trebuie să vezi cu ce unelte mergi, nu? Aia nu poți să zici, dom'le, facem un tunel și avem 2 târnă cu apă și o lopată. Nu, cu asta putem să facem un pic de
un pic de pantă. Un șănțuleț, Cam dacă atât. avem Și să-ți propui anul ăsta să faci șănțulețul de la A până acolo, până la punctul B. Uite, îmi place foarte mult ideea pe care ai adus-o în discuție mai devreme cu ce aducem fiecare la masă și eu mă gândesc în special la... Sunt 4 energii foarte importante pe care noi le aducem la masă, dar pe astea nu le aducem în același timp. Le aducem în timpuri diferite, în momente diferite. La ce mă refer? Relația dintre cei angajați. Acea relație ne dă energia aia emoțională pozitivă. Dacă eu mă simt bine că mă duc la lucru și mă întâlnesc cu Adela, mă întâlnesc cu Bogdan, vin cu drag la lucru și chiar dacă am provocări foarte multe în fața mea, le voi face față. De ce? Pentru că știu că am acea energie pozitivă. După aceea, o altă energie este cea spirituală. La ce mă refer aici? Este energia care mi este dată de ceea ce fac cu plăcere, de ceea ce mă inspiră. Pentru mine, ca și trainer, atunci când vorbesc cu oamenii, când avem discuții, chiar și în contradictoriu, sunt cele mai importante discuții. De ce? Ei învață de la mine, eu învăț de la ei și avem tot timpul deschisă oportunitatea să ne autodepășim, să realizăm ceva frumos, găsim o altă înțelegere la discuția noastră sau la conflictul pe care poate îl avem. Ceea ce mă inspiră îmi dă energia spirituală. Astea sunt foarte importante și se zice că în special acestea două sunt specifice liderului, vorbeai de manager mai devreme, da? Astea sunt specifice liderului, energia emoțională și energia spirituală. Aici liderul poate să aibă un impact major în a crea aceste relații în care ne simțim bine, în care ne dorim, abia așteptăm să ne întâlnim la muncă, să povestim ceva, să căutăm împreună o soluție și a doua energie aș zice că ține și de lider, dar ține și de fiecare dintre noi și poate aici e și una din limitările de care spunea Bogdan mai devreme, să ne asigurăm cumva că lucrăm în domenii în care găsim nu doar acea motivație externă care ține de faptul că, nu știu, se plătește bine, că e un loc de muncă sigur, trebuie să-ți placă ceea ce faci. Ci să-ți placă în sine meseria, că atunci te inspiră și te încarci. Eu nu cred că se poate face o meserie dacă nu-ți place. Da, și să-ți placă, dar și să vină acel beneficiu financiar, că și ăla e important. Eu zic că e important, că degeaba îmi place până la lună și înapoi ceea ce fac, dacă nu mi-aduce și acel venit financiar care să mă ajute să trăiesc o viață decentă, până la urmă să-mi se reducă energia asta spirituală. Da? Și rolul liderului în aceste două energii este cumva de a conștientiza, de a se duce și a construi aceste relații, de a verifica motivația oamenilor din echipa lui într-un mod mult mai conștient. Pentru că liderul nu mă poate face pe mine să-mi placă meseria pe care o fac dacă mie nu-mi place. Poate să dea liderul peste cap de 3 ori că nu o să se transforme nici în făt frumos, nici în zmeu. Dar e important să existe undeva verificarea asta și poate că la un moment dat un lider bun mă ajută pe mine, angajat, să-mi dau seama că nu sunt în locul potrivit. Și chiar dacă pe termen scurt poate plecarea mea din echipă poate fi interpretată ca un eșec, poate că e de fapt un lucru bun. Pentru că și echipa va fi mai bine fără mine și eu îmi voi găsi locul într-un alt domeniu. Am văzut lucrul ăsta în special când în organizațiile mari spunem că la fiecare 6-7 ani se face câte o schimbare structurală sau de structură. Când se întâmplă lucrul ăsta, pierdem anumiți oameni foarte, foarte buni, câștigăm, poate, prin faptul că ducem alți oameni, câștigăm alți oameni la fel de buni sau chiar mai buni. Da? Și când se întâmplă schimbările astea, ce e foarte interesant e că ne uităm la oamenii respectivi, de ce pleacă oamenii. Și mi-am citind studii nenumărate, așa să înțeleg un pic dinamica, ce se întâmplă. Mi-am un studiu care zicea în felul următor. 89% dintre cei care au fost intervievați au zis că atunci când un om pleacă de la un loc de muncă, pleacă datorită banilor. Deci nu îi se dă salariul pe care ei cred că pot să-l obțină. În același grup de oameni, când am întrebat angajații de ce plecați de la locul respectiv de muncă, doar 12% au spus din cauza banilor, restul au spus datorită lipsei unui lider, un lider autentic, un lider care știe treaba, știe ce să fac, care este role model, un lider care să mă crească. Și aici e foarte important, uite, iar la lider, sau aș vrea să termin ideea cu energiile, da? Vreau să te rog și eu să ne spui celelalte două tipuri de energii ca să nu rămână în aer, pentru că încet ne pregătim să încheiem dialogul nostru, deși cu siguranță ar mai fi multe de spus, dar hai să punctăm și celelalte două tipuri de prima energie. Energie emoțională, care e dată de relații. A doua, spirituală, care e dată de ceea ce mă pasionează, ceea ce îmi place să fac. Acestea sunt ale liderului. Ale managerului sunt energia intelectuală, care e dată de experiențe, cunoștințe, cât de bine știu, abilități, cât de bine știu să-mi fac munca, da? Și a patra este energia fizică, care mi se dă de ce? De acțiunile care eu le fac, acțiunile care le fac într-un mod cu succes sau fără succes, este energia fizică. Și atunci... Și zice că uneori e și prezența și de aceea e atât de important
ca în multe momente, să vedem că liderul e aici cu noi și echipele în care liderul e departe, echipele care acum, mai ales în perioada asta post-pandemică, se străduiesc să închege relații muncind la distanță, se simte foarte diferit să fii parte dintr-o echipă unde te cunoști de la boost în sus, ai așa un boost ca reprezentare a acelui om, versus echipele în care ne întâlnim și în care fizic putem fi prezenți și nu e deloc ceva de neglijat. Cât de important e să fim prezenți și cât de important este ca echipa noastră să ne simtă ca lideri prezenți. E foarte important și ne pregătim să încheiem acest dialog, așa că v-aș întreba așa poate ultimă idee sau un ultim gând pe care îl aveți și pe care să-l lăsăm aici ca temă de reflexie și poate cine știe ca o temă de continuare pe viitor al acestei discuții. Uite, un exemplu care îmi vine în minte este liderul nu trebuie, sau este ok ca și un lider să-i fie frică câteodată, să aibă incertitudine. De ce? Pentru că nu sunt deasupra omului, sunt o ființă umană. Dar un exemplu care îmi vine în minte este când mi-amintesc o colegă venind și spunând un lucru ăsta: Paul, eu vreau jobul tău. Cum am simțit în momentul ăla? M-am simțit flatat, fără frică, dar flatat. De ce? Pentru că am știut. Eu nu vreau să fiu în rolul acela toată viața, toată cariera mea. Am zis extraordinar de bine, mă bucur că mi-ai spus lucrul ăsta. De acum înainte te voi pregăti, când eu plec, tu să-mi iei locul. Ce s-a întâmplat? 6 luni mai târziu am plecat, ea a devenit acel lider, acel manager. E un exemplu care mi face mândru. De ce? Pentru că este ok să recunoaștem, da, vreau să-mi cresc omul și pentru mine liderul, întorcându-mă la o idee de-a ta, Bogdan, liderul, oricine poate să fie lider, la locul respectiv de muncă, acum și aici, nu doar cei care sunt manager. Și liderul nu înseamnă, din punctul de vedere, să pot într-adevăr să fiu cel mai bun în ceea ce fac acum și aici. Asta înseamnă liderul. Vorbim de leadership formal și informal, nu? Da, exact. da, șeful e liderul formal, dacă rămâne doar dacă este lider formal. Da, exact, dacă este. Și avem grupuri în care putem să avem un lider formal și în care avem lideri informali și asta iarăși se întâmplă, dar și liderii sunt oameni, spui tu, Paul, că e ideea cu care vrei să rămânem și poate să vedem ca lider schimbarea ca pe ceva firesc și să nu încercăm atunci când suntem într-un rol de lider să ne agățăm neapărat ca lucrurile să rămână la fel. Și acesta este o altă caracteristică foarte utilă a liderului pe care să o imprime echipei, să îndrăznim să schimbăm și să evoluăm și să ne ducem cu valurile. Bogdan, o ultimă idee pe care... O ultimă idee, știi, discuția despre lider de multe ori, din punctul meu de vedere, poate părea o discuție în care vorbește așa despre o persoană care are cel puțin abilitățile unui preot. Adică e o personalitate care trebuie urmată pentru foarte multe motive. Însă aș vrea să nu uităm că mai întâi un lider trebuie să aibă la dispoziție niște instrumente care mai degrabă sunt instrumente manageriale, care să fie foarte bine puse la punct, și aici mă refer la proceduri de evaluare a personalului, spre exemplu, procedură pusă la punct până la virgulă, instrumente de recompensă și de pedeapsă, să aibă acces la, dacă vrei, la ceea ce am numit generic pregătire profesională pentru colegii săi, adică vii cu un bagaj de cunoștințe, dar lumea se schimbă și atunci ar fi bine să poți tot timpul să-ți instruiești echipa, să-i aduci la un potențial mai mare. Cred că lucrurile astea ar fi o discuție foarte largă, mai ales pe zona asta de ce instrumente are un manager ca să devină lider. Și astea cred că ar trebui avute în vedere atunci când vorbim despre o poziție de conducere. Liderul are nevoie de instrumente trebuie să ne uităm uneori și la ce are la îndemână și cred că ce aș puncta eu din discuția cu voi, pe lângă faptul că ar mai fi multe de zis, bineînțeles, este că un lider se crește. Liderul oferă 2 piloni foarte importanți: competență și îmi pasă. Iar asta poate pune bazele unui mediu de siguranță și liderul poate să fie ceea ce numim un lider securizant, care ne ajută cu toții să ne simțim bine, în siguranță, motivați și dornici să lucrăm împreună. Mulțumesc pentru acest dialog, mulțumim pentru ideile pe care le-am purtat și cine știe, lasă aici în aer intenția, poate ne mai auzim cândva și dezvoltăm
și alte idei legate de leadership și de a lucra împreună. Mulțumesc, Paul, mulțumesc, Bogdan! Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Mulțumim sponsorului și invitaților pentru că au făcut posibil acest dialog. Dialoguri sigure, un spațiu pentru conversații dificile, dar necesare.